că l-am pornit. De ce faci? Nu contează. Așa. Nu cunoaște tu. Întoarce numai. Așa, spre tine. Trebuie să-l întoarcem cu capul direct, nu? No, hai, ia hainele alea. Spusul devine jos. Înțelegi regula. Aia. Lasă-l așa. Spus, așa, fără menajament. Hai, ca români acasă. Români acasă, să prind. Nu, trebuie să-l prind, nu? Să-l prind, nu? Uite, mă, ce faci? Ține, nu știi? Hai, mă, că nu trebuie să uite. Și eu ce vrei să fac? Nu știu, nu știu. Lasă, nu mă las de direcție, nu mă stai. Hai bă, astea sunt 90 de grade. Încă 90. Este, ăla, aruncă un pat, bun. Nu, hai să... Ăsta-i stilul. Ai văzut? No, 2 minute acum. Start cronometru. Acum ce că a trebuit să auzim nu știu ce chestie pe acolo prin el. Nu-i gol, mă! Am bun. Cum îi curg mațele. Pentru că e foarte cald, gheță, nu știu ce se poate auzi. Chiar frige. Îți dai seama că merge Știi non-stop cum sărac. zicea acolo că frige frigiderul? Aici trebuie încrășat cu freon. Bă, dar merge non-stop motorul, tu îți dai seama. Păi ia, bă, pe ce stă, bă, tu ești nebun. Ce? Păi scoate prostile la două. De asta noi au trebuit să punem la ale două capete. Scoate la două. Dar ălea sunt mult mai sus. Păi asta e faza, tocmai de asta, n-avem ca să cheie. fie la fel. Ce, nu pot fi trase? Astea? Așa, românește. Mă, Hă? e șurub. Trebuie scos cu cheie. Mai bine pun la asta. Exact, până la ăla. Cât ai zis, 2 minute? Nu ar trebui să lăsăm să pună și de... Lasă, că nu plâng. Cum să stai în priză în continuu? Dar înainte 138 luni. Ia, bă, că este schema aici pe curs. Păi eu stat în priză, el să mai oprea, bă. Exact, să mai oprea. Păi apăsăm și noi pe butonul negru din când în când, că ai văzut că îl oprește. Am cât o trecut jos? Ia, lăsăm cu dubeu. Stai că asta trebuie să le aranjăm din nou după. Păi ia-le de jos. Mai și te arde aici. Dacă mergem în frigider gratis, da. Dacă nu, îl ducem afară, că trebuie să mutăm masa mai încoace. Este mi-a pomelnic, nu? Măcar asta nu putem, avem dulap cu bec, dacă nu vrem să băgăm bec. Da, asta ar merge. Becul trebuie să meargă. Că n-am vrut să bag becul înăuntru. Nici atât am mai fost în stare. Tu te însori peste 2 ani și nu poți să schimbi un bec. Dacă tot punem bani. Așa l-ai pus bani. Așa putem să-l chemăm pe ăla să vină să vadă. Ce? Pe specialist să vină să Păi vadă. da, dar în niciun caz nu faci un drum până aici gratis. Acolo scria constatarea gratuit. Apoi gata. Și tu chiar crezi? Dar nu mai fost, nu mai fost dată până aici. Nu mai fost o dată până aici până nașpa. Poate tot Peter a fost și de aici. De unde vrei să știu? Că nici nu m-am întrebat cum te cheamă. Da, Petric. Să te trec în... Da. Și după aceea cât te lăsăm scos din priză? Ce? Îl bagi direct acolo să rupă. Să Ce? rupă stilul, da? No, ce crezi? E la el acasă aici? Până nu mere, nu-l primim în familia noastră. Hai mă, să chemăm Asta-i. mâine, un șmecher. Mai sună mine? Hai să strângă ăsta bani pe weekend. Trebuie să bani în weekend. Tu trebuie să faci bani pe Vezi weekend. că nu să nu putem asta. Ce? Da, nu-l mai lași. Cât o trebuie? Mă, cât o lăsăm? O oră? E mai instalare electrică. Da, bine. Bine bă, că scrie aici 437, hai scoate-l, care are deja 5 minute. E frig freonul. Da. La voi? Da. De ce parte vrei să faci? Uitați-vă așa. Păi așa. Păi asta e Nu fața. bă, ăla vine spre tine. Îl întorci spre tine, da. Și era tot ăla.
Nu punem în spatele vostru ăla. În partea asta în tot. Nu, partea asta așa îl ducem. Lasă momentan zău. Stai să te iau. Eu cred că o să-l scăpăm. Ține-l bă din partea aia. Cred că la dracu, filmarea. Lasă-mă să filmeze. Dacă vrem pe YouTube. Eu vreau să pun ăla pe YouTube. Nu, stai, vezi că încă. Și tu crezi că o să asculte cineva 5-7 minute? O să caute freonul. Da, s-o uită. S-o grăpat aia, lasă să crape. Eu de ce zici că mă bronzez aici? Stai. Du-te pe cealaltă parte. Atât! Da. Atât. Ai văzut că știi. Hai să punem drept. No, ce o căzut Adi de acolo? De unde e-o picat? O glumă. Bine, glumă. Hai să punem drept. Trage-l așa. Dar să mai zgâție? Că Da. deja i-am pus două picioare invers, vezi? Nu se mai zgâție, bă. Nu, dar stă așa. În partea aia altă, eventual, dacă stă. Că acum eu schimbat picioarele dincolo. Așa stă. Bă, eu mutat picioarele Dar alea... hai să vezi aici. No, bine, tu Nu știi, stă așa. bagă-i ce știi. Nu, trage-ți pe tine. Nu, bă, așa. Hai zi un banc cu Ion și Maria, poate mai ai vreo 100 de vizitatori pe bancul ăsta. Banc, Ion și Marie? Nu. Ăla merge război. Se ascunde într-o prăpastie. Și vine un amic, bulă prăpastie, vine amicul. E cineva aici, bulă, e cineva aici. La care... Hai să mai lăsăm puțin un minut. Știi? E cineva aici, știi, bulă, e cineva aici. Da, poate mă duc în pădure, bulă, la poate mă duc în pădure. La poate rup cu grenadă, bulă, la poate mă duc în pădure. Tot stă într-o parte. Hai să mutăm și mai acolo. Mai pe parte. Așa, arată-ți mușchi, arată-ți mușchi. Nu, hai. Acum îmi dau seama de unde să ai numai 10.000 de vizualizări. De unde? Toate muierile o să te vadă câte 100 de ori. Clar! Nu, nu-l bagi în priză. Nu acum.